Și am revenit. Da. M-a luat prin surprindere episodul. Pentru că chiar vreau să fac outro. Și am primit să la Alex. Asta să o leacă nițăluși. De ce zice Alex? Peste 20 de videouri băgăm niște bani în conturi. Da, zic că da. Ok. Băgăm telefonul, căcat. Ok. Trebuie să... Așa, Costică, învârte acolo la volan, tati. Învârte. Da, și cum vă ziceam, m-a luat filmatul prin surprindere, chiar când vreau să închid video. Soarta ține cu voi astăzi. Chiar când vreau să închid video, să fac outro, să mi-a rămas bun, s-a oprit filmarea și n-am apucat să fac outro. Așa că n-am ce să fac, mai filmez în conexiune, nu strică niciodată în conexiune. Acesta este episodul cu numărul 5. Da, 5. Apăsăm T și ca prin magie ne-am lipit, să zic așa, de remorcă. Uitați că tractoare din Euro Truck Simulator. Nu, doamne. Farming Simulator. De, frumos. Frumos joc, dar trebuie să te ții de el, să te miști foarte repede. Cum eu făceam numai să dau de mâncare la vaci, nu se face așa. Și n-aveam răbdare să fac toate. Deci să plantez, să și adun în căpițe de fân, să duc și la ce-a rămas, să duc și la căprițe și la... N-aveam. Și am vorbit cu Alex ori să luăm Goat Simulator, Goat Simulator-ul, dar a spus că vrem să facem ceva mai nou. Pentru că Goat Simulator-ul fac mulți. Și Alex nu-i place, lui Alex nu-i prea îi plac jocurile gen adică îi plac jocurile survival. Nu știu, lui îi plac jocurile survival, shaturile, strategia, dar nu-i se pare genial DayZ-ul. Da. Și apropo, am auzit că DayZ-ul o să iasă din alpha și să ne intre în beta în cred că prin mai. Da, ceva genul prin mai. Și în sfârșit o să putem să jucăm și noi DayZ. Pentru că ne e prea lene să ducem cu noi de 5 ori pe săptămână. Adică toată, 7 ori pe săptămână. Să primim și noi bănuți. Că așa se face bănuțul. Muncim. Da, semnalizăm. Am trecut pe cale. Ops. Da. Scoatem bănuții de buzunar, dați și noi. Să luăm DayZ-ul. Eu, ok, nu știam, aveam o mână pusă pe pad și o mână pe tastatură și nu știam de ce să nu mai merge să mai mișc pad-ul. Dar nu este nicio problemă. Ia, stați să blocăm puțin drumul. Ok, să vedem cât timp mai avem din filmare. De aproximativ 8 minute. Am ceva în spate, da, nu contează. Am uitat să semnalizăm. Trebuie să ne asigurăm că nu vine nimeni. N-are cine să vină. Și băgăm înainte. Ia auzi. Da, am o plasmă în cameră la mine și se poate să se încline. Și genial. Și eu stau la birou. Biroul e ceva îndreptat spre geam. Și am îndreptat plasma către mine, televizorul Samsung. Și n-aveam la ce să mă uit pentru că seara nu prea... Seara până... Stai, de ce ascult? Ia să vedem, stați o secundă. Tu, bă, pătr. E ceasul 11. Da, nu luați înseamnă, nu este luni, este joi, este... Da, este joi, este miercuri. Și aici în joc, scrie că în joc este luni ora 6:10. Dar și eu mi-am propus să terminăm cursa
Dar cred că nu o terminăm. Da, s-ar putea să facem cursa în 2 episoade. Da. Și mă uitam la un show păcătos. Stați 2 secunde, vreți să dăm, să vedem pe muzică? Avem și noi fundat ceva pe spate, nu? Ca așa se aude. Sper să audă. Da. Și aș vrea să terminăm cursa până... Să terminăm cursa înainte. Să terminăm episodul. Da, și mă uit pe telefonul fix care e fix deasupra mea. Da, fixul e fix deasupra mea. Este ceasul 11 fix. Ca să numărăm A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K. Da. Spuneți-mi mie nume de fete cu K. Da, K. Băieți, am auzit Kevin. Kratos, n-ați vorbim de... Uite că am uitat cum se numește. God of War, ok, mi-am amintit. Kratos, tot felul de... ok. Da, am auzit Crestos odată. Și pe mine mă miră. Dar e nume. Da, fată cu un capa n-am auzit niciodată. Scrieți și voi în comentarii. Da, mă așteptați o secundă. Uite, mă întreabă Alex o chestie interesantă. Dacă se face și vloguri, ce să-i zic? Îi zic că da. Să fac 3 puncte de suspensie. Că ar trebui să ne întâlnim și să vă țin la curent cu ce se întâmplă în viața noastră. Da, eu, Alex are, mi se pare că are puțin vocea mai groasă ca mine, dar eu zic că e invers. Adică el zice că el are vocea mai subțire decât a mea. Dar eu zic că e invers. Și nu vă dați, să nu vă închipuiți că suntem gen călugi mari și înaintați. Amândoi am făcut 13 ani. Da, și era să ratez pe aici. Și să vă... Da, îi zice că ok. Da. Asta m-am speriat și eu. Să facem și vloguri, să vă ținem la curent. Avem 13 ani. Sunt Bogdan, eu Bogdan, el Alex. Nu, pe bune, altceva nu puteam să fac. Stați 2 secunde, că așa e când se întâmplă, așa se întâmplă când pot să fac ceva rău. Cred că m-am blocat. Nu, e bine, e bine. Când conduceți doar cu o mână, pe tastatură. Alex, nu pot, m-am blocat. Aha, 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 gata, merge. Și mă întreabă... Nu vă băgați în seamă. Da, ok. Da, să verific cât timp mai avem în înregistrare. Deci da, avem aproximativ 2 minute. Deci... Da. Da. Și o să facem și vloguri. Suntem 2 amici. Atât. Și probabil că o să punem vloguri, la un moment dat o să punem și amândoi, o să pună doar Alex. Într-o perioadă o să pun și eu, într-o perioadă și Alex. Și o să facem vara, cel puțin o să fac toată vara vloguri, o să filmez toată vara. O să fie ceva gen fără edituri, fără nimic, fără ce filmez cu camera aia, pun și gata. Să vedeți cam ce fac eu în timp liber. Ales habar n-am, el să în București, mă duc la bunici. Și mai verificăm încă o dată. 45 de secunde. Deci, ne oprim aici. Salutare toată lumea, sunt Bogdan și împreună aici cu Costică. Uitați-l pe Costică. Mă învârte el acolo din volanul lui. V-a spus salut. Ne vedem data viitoare. Ciaules, baules.